își relatează. Mă, ce bine ar fi acasă, mă. Acolo, în vana aia mea, mă, să mă umplu cu apă, mă. Să stau acolo să mă plictisez. Așa. Să stau pe gardul ăla puțin. Acolo cu grasa, acolo să sper la 2 kg, mă, la 2 bulgări. Ia, penală, ciucaș. Da. Aia, miezul. Să fumez penale, să nu știu. Acolo ca boschetare, acolo la colțul Hai, străzii. da, mă, că știi că ești acasă. Dar acasă, mă. Aici pula. Beau bere la căcat în pildă. Și bere la căcat, mă, pula, că e bere bună. Ca pula. 50.000 baxă, mă, ce ești prost. E bun 50.000 bani, da. Bă, asta e toată chestia bună la berea asta. Asta genial pula mea. Acasă, mă, acolo, mă, la manele, mă, la țigani, mă, acolo, mă. Acolo, mă, să mă duc, mă, cu ăștia, cu motare pe la groapa de gunoi, mă. Acolo, mă, să fugă indienii după noi, mă. Aia, mă, aia e plăcere, mă. Eu, pula, direct pe YouTube te pun să mor de nou. Aia e plăcere, mă, numai ce la german, mă, la-mi puțiții ăștia, mă, camer, pula. Să stau să spăl căcat, e cald după ei. Duceți, mă, în pulă. Ei cu remorcile lor pline de căcat. Căcat se pizdi. Taci, bă, că la îngrășământ natural. Îngrășământ de pulă. Mi-am tatuat pe pulă un căcat mai mare ca și pula mea și pe spate cu tremurul din 77. O remorcă, mă, pe Și pe spate mi-am tatuat o remorcă. Și sub remorcă mi-am scris Fend. Mare, eu favorit 926. Favorit 926 și Manitou. Ăla mi-am tatuat pe brad. Și pe picior vreau să-mi tatuez o macara. Macara aia lui. Și pe frunge un tractor. Nu, tractorul mi-l tatuez pe cur. Acolo sta cu el, mă dau recurge la tractor.